A treia zi. Du-te la bă? De cât? Azi nu s-a prins nimic, așa de prost am că n-am mâncat peștele deloc. Căldură toridă, scade apa tare. Cât de mișto e locul ăsta de nou. Cine bea cafea? Nu, păi în ce pui, mă? Mă să fie scândele de tablă. Miron e mut. Nu. Mă, ce să zic una? Bă, că e de haleală, băutură și mâncare. Nu? E perfect, nu? Chiar și femei. Da, femei. Femei. De cafea. E să la patul fără ceva, toată lumea bolește, bursile pline. Ce beau unul, dar nu că... N-aveți o... N-aveți apă. Marcel Pescaru. E albastră, mă, lasă că... Eugen, bucătarul șef, cu guia și pe pilustrii. Asta este proiectul de guiaș. Să nu scapi de acolo să-i dai gust. Nu, lasă-mă. Și bine arată. Rășați 8 roșii, că avem roșii, știi? Standul ăsta să filmează când e gata, mă. Dar bine, și în faza de construcție, mă. Eugen este o bășturba în Führer cu ceoanele. Hai? După zaba aia am zis-o că e grav. 15 minute, și se face. Ce nu v-ați întins un pic, mă? Mă fost ieri. Era 3 și hai că e 6. Grupul ăsta are, stejarul ăsta are 500 de ani. Vine o dată ăla. Bine, îi faceți pe tăi. Bine, da? Îl dă copii de apă. Îl dă copii de apă. Dacă nu-l părim apă. Atunci să duc acolo, ia ceapă, nu duc de apă. Apă din asta curată? Din pe om. Apă de muncă. Ia ceapă, ia să duc. Hai. Are, după doctorul că a apucat încolo, v-am spus, ridică-te.